Hai, salut! După live-ul de luni am picat un pic așa pe gânduri pentru că mi-au scris mai mulți tovarăși care ar vrea să se apuce de un stream, de o chestie, de un joc, de, nu știu, și aveau nevoie de un webcam. Logitech C920 ăsta pe care l-am eu, l-am cumpărat de pe OLX cu 200 de lei. Acum pe OLX prețul a crescut la 500-600 de lei, iar în magazin a ajuns chiar la 1500 de lei și asta e o cameră de 350 de lei, nouță, maxim 350 de lei. Drept urmare, după ce am mai vorbit cu câțiva tovarăși, m-am gândit, bă, da, avem telefoane care au camere, da? Adică, de exemplu, eu am un OnePlus. Sigur s-a gândit cineva să facă o aplicație, un programel, să poți să folosești telefonul pe post de webcam, nu? Așa că astăzi o să și încercăm chestia asta. Eu am aici Streamlabs-ul, arată cam așa, ăsta este microfonul meu Trust, ăsta de aici. Și în rest, alte setări nu prea mai am. Ăsta este ecranul meu pe care îl vedeți aici pe fundal. Și aici am webcamul meu pe care, desigur, folosind butonul Alt, pot să mai decupez, dacă, de exemplu, nu-mi place partea asta aici, pot să decupez așa și așa frumos sunt. Da? Deci e destul de simplu, Streamlabs-ul de folosit. Dacă aveți nevoie de un tutorial pentru asta, cred că mai bine căutați pe Google, că sunt alții mult mai pricepuți decât mine la asta. Așa că hai să vedem ce avem nevoie. Deci intrăm pe un Google, scriem aici ivcam, intrăm pe site-ul ăsta E2eSoft, avem aici Download for Windows, o să se downloadeze imediat, că e destul de mică aplicația, și intrăm în setup-ul de instalare. Și selectăm pe engleză, aici lăsăm aceeași adresă, aici lăsăm așa, Run at Startup, asta nu-mi trebuie, dar da, shortcut pe desktop vreau. Dăm Next și Install. Cred că a fost destul de simplu până aici, Run ivcam, ok. Super. Acum, hai să vedem ce avem nevoie pe telefon. Deci, în primul rând, trebuie să căutăm magazin Play, îl am și eu pe aici, pe undeva, ăsta e. Acum căutăm ivcam, ivcam webcam, instalați. Și este aici. Și dacă o deschidem, ne întreabă dacă vrem să acordăm permisiunile respective. Permiteți pentru video, permiteți pentru audio. Și aparent funcționează și pe wireless. Uite ce drăguț. Și s-a și conectat imediat. Și putem să schimbăm și pe camera de pe spate. Bun, deci arată cam așa. Haideți să vedem acum în Streamlabs ce putem să facem ca să folosim acest webcam. Ar trebui să dăm aici pe plus, să căutăm Video Capture Device, Add Source și o să selectez Add New Source instead. Punem aici telefon. Add Source și din opțiunile astea selectăm E2eSoft. Foarte bine așa. Bun. Și ne-am adăugat aici webcamul de pe telefon. Hai să micșorăm un pic, hai să decupăm un pic din partea asta. Ținem apăsat pe butonul de Alt ca să decupăm. Și arată cam așa. Bine, nici de aici de sus nu avem atât de multă nevoie. Dacă dăm și microfonul mai jos un pic ne și vedem. Și acum putem să ne mutăm aici. Ăsta nu mai avem nevoie de el. Și avem un webcam cu costuri 0 sau dacă vreți puteți să vă cumpărați un tripod de ăsta, trepied de 5-10 lei, dar nu cred că este neapărat nevoie. Haideți să vedem totuși dacă avem și sunet. O să-mi opresc microfonul și o să pornesc audio-ul din desktop. Cred că se aude destul de ok, sper să se aude destul de ok. Hai să vedem ce setări avem pe aici. Deja mă văd de 5 ori, dar ca să nu ne vedem de 10 ori, putem aici să dăm click pe ochiul ăsta și dispare. Și mai avem settings aici unde lăsăm bineînțeles pe landscape. Rezoluția putem să o mărim aparent. Video FPS vrem 60, video quality high. Ăsta aici nu știu sigur ce face, dar bănuiesc că poate ăsta este mai bun. Și ăsta high. Și enable audio, deci ca să folosim sursa audio din telefon. Aparent trebuie să se reconecteze pentru treaba asta. Și cred că se vede destul de mișto. Dar, bineînțeles, dacă o să faci streaming cu chestia asta,
Cred că o să ai nevoie și de un cablu ca să nu stea pe wireless. Hai să vedem dacă avem delay foarte mare când vorbim față de ce se vede. Și așa mi se pare că este un delay foarte mare. Așa că hai să revenim la niște setări de-astea. Uite, lăsăm 720 pentru că oricum o să faci imaginea gen micuță într-un colț cum este asta aici. Și așa cred că se vede mult mai bine. Mie mi se pare că delay-ul este mult mai mic. Și revenim aici unde o să dăm telefon să se vadă. Și bineînțeles, dacă vreți să se vadă mult mai bine, puteți să vă luați un softbox. Uite, al meu se vede cum mă dau așa. Uite la, dacă îl pornesc, diferența de calitate o să vad acum pe camera asta pentru că e pus astfel încât să bată în peretele ăla și de acolo să vină lumina pe fața mea aici. Dar ideea e că se îmbunătățește foarte mult calitatea video. Sper că v-a ajutat video ăsta pentru, nu știu, să faceți un stream sau poate aveți nevoie să filmați ceva. Și cam asta a fost scopul clipului, să vă arăt o metodă simplă prin care poți să folosești telefonul ca și webcam. Hai, vă salut, baftă!